Bună seara tuturor! Bine v-am regăsit în cea de-a treia seară a săptămânii noastre de îndrumare, seara în care vom avea testimoniale din partea Valentinei, Gianinei și a Dianei. Diana ne-a trimis o înregistrare pentru că nu reușește să fie prezentă aici cu noi, dar este cu sufletul. Așadar, Valentina și Gianina sunt aici cu noi. Vreau să vă reamintesc și de formularul nostru pe care îl aveți la dispoziție în cazul în care nu ați mai folosit uleiurile esențiale. Valentina a lăsat linkul în comentarii unde îl puteți completa și noi vă vom trimite mostrele protocolului din luna aceasta pentru dureri de cap și vertij. Puteți completa acest formular până în seara asta, până la sfârșitul zilei de azi. Și zic să începem cu primul testimonial pe care îl voi reda eu, pentru că va fi cel al Dianei. Vertijul și durerile de cap. Acum se aude. Poți să dai mai tare. Bună seara tuturor! În seara asta nu pot să fiu alături de voi în Zoom, dar am făcut o înregistrare pe care, cu mare drag, o adaug, în fel încât să vin cu experiența în ceea ce privește vertijul și durerile de cap. În perioade de viața mea s-au întâmplat, însă atunci când deja am dat lumea era și aveam cunoașterea necesară, am înțeles că pur și simplu nimic nu este întâmplător, că nimic nu este în regulă cu mine, ceea ce este un semnal al corpului. Evident că m-am ajutat de produsele de uleiul, în special Tera și în special am lucrat foarte mult cu anasul și cu airul personal în momentul respectiv atunci și de fapt, toate citercele sunt un ajutor atunci când simțim că lumea se învârte cu noi, tocmai pentru că o picătură de lemn sub limbă reactivează simțurile, da, și ne face să ne împământăm în momentul ăla, ne face pur și simplu să ne reechilibrăm. De pe partea cealaltă, balansul ajută pe termen lung, balansul l-am aplicat zile în șir, nu doar când aveam aceste senzații, în așa fel încât practic lucrurile să se echilibreze în profunzimea lor și să ajung cu adevărat la rădăcina acestor senzații de, în special, vertij. Îmi dau seama că la un moment dat, unul din motivele pentru care aveam senzații era acela de oboseală fizică și psihologică extremă. Erau momentele în care mă ocupam de 2 copii, aveam și serviciu și dormeam extraordinar de puțin. Un somn foarte întrerupt de multe ori, tocmai pentru că cea mică se trezea și nu avea cine să mă înlocuiască pur și simplu, în așa fel încât să dorm câteva ore, un somn adânc care să-mi permită să-mi dau restart. Aerul inspiram din sticluță, tocmai pentru că se oxigena creierul foarte bine și se oxigena sângele și tot corpul, se deschideau plămânii, da? Și practic era ca o gură de aer proaspăt, cum se spune. De asemenea, m-a interesat de ce se întâmplă lucrurile astea, de ce fizic apar și de ce eu, dacă este ceva mai grav, dacă am vreo boală, ceva, să spunem așa, nu? Însă, punând lucrurile cap la cap, făcând o mică reconstituire a tot ceea ce se întâmpla, am început să analizez situația. Dormeam foarte puțin, eram foarte obosită, eram foarte supărată că nimeni nu mă ajuta, nimeni nu putea să mă înlocuiască. Eram de asemenea... Așadar, îmi dădeam seama că starea mea emoțională influența foarte mult. Evident că nu aveam la momentul respectiv atâta cunoaștere cât aș putea să spun că am astăzi. Și nu spun că astăzi sunt tobă de carte, însă am ceva multă decât altă dată
Și îmi dau seama că aș fi putut să gestionez situația altfel, însă nu vroiam să renunț la nimic. Vroiam o casă curată, vroiam haine călcate mereu, vroiam și să țin serviciu, vroiam să mă ocup și de copii, vroiam să și gătesc mai multe feluri de mâncare, vroiam să fac de toate. Practic nu știam încă care îmi sunt prioritățile. Și evident mi-am dat seama că trebuie să fac o listă de valori, astfel încât să-mi ușurez singură viața, pentru că victimizarea nu ajută la absolut nimic, ca și nici plângere de milă de sine, ci pur și simplu o resetare a noastră personală, da? O alcătuire a unui plan ne poate ajuta să ieșim din situații dificile. Asta se dobândește încet, încet, prin cunoaștere, prin înțelepciunea care se adaugă în fiecare zi, căutând să vedem ce este în neregulă în interiorul nostru și mai puțin să căutăm să schimbăm ceea ce este în exterior. Eram binecuvântată să am 2 copii sănătoși, să am 2 copii plini de viață, care ne manifestau ca niște copii, se manifestau absolut normal, plângeau atunci, sau cel puțin cea mică plângea atunci când avea nevoie de atenția mea. Vorbim de faptul că ea avea între un anișor, ceva de genul ăsta. Deci, practic, nu aveam cum să urăsc aspectul ăsta sau să pur și simplu să reneg din viața mea. M-am dorit să fiu mamă. Am fost binecuvântată cu această împuternicire, da, și era cazul să-mi asum 100%. Practic, mi-am dat seama că pe lângă faptul că mă ajutam cu uleiurile doTERRA la nivel fizic în momentele dificile, în același timp, utilizând mereu uleiurile, da, ele făcând parte din rutina mea zilnică, practic mă ajuta să-mi deschid perspectiva, prisma, viziunii asupra lumii se deschidea de zi în ce mai mult, astfel încât eu să depășesc anumite praguri și să ajung să mă bucur de viața mea și să mă bucur de ceea ce am. Un alt moment dificil a fost atunci când am dat seama că nu știu să spun nu la nimic pentru ceilalți și munceam peste măsură, mult mai mult decât muncește un om normal, pentru că nu știam niciodată să spun stop, să spun nu, astăzi eu nu mai pot. Mi-ajunge. Asta vorbim despre nu programul normal de lucru, ci văzând că ușor încep să fac și lucrul acesta, încep să îmi dau seama că trebuie să-mi dau și eu mie și să ascult corpul atunci când spune nu pot, acum vreau să mă liniștesc, da? Și acolo. Pe de altă parte, în care m-am întâlnit cu situațiile de amețeală și de învârtit totul cu mine, a fost la când seama că mai sunt la locul potrivit. Și asta s-a întâmplat puțin în urmă, când în cadrul serviciului lucrurile mergeau într-o direcție în care eu nu corespundeam acolo, nu mai înseamnă confortabil. Era un ambient care pe mine să îmi facă suflet. Nu mai putea la parte din mine în interiorul meu pleacă de aici. Ceea ce am și făcut, pentru că mi-am dat seama că de multe ori ne ancorăm în anumite momente în care, sau în anumite situații în care spunem asta e viața, nu pot lăsa un serviciu în speranță că voi găsi altul mai bun pentru că nu se știe, sau mi-asigur siguranța, mi-asigur un venit lunar sigur și astfel de motive, principii care vin într-un program de frică, de sărăcie, de a nu fi suficient, de a găsi ceva mai bun. Deja lucrurile astea eu le lucrez cu mine însă, le merg în profunzimea lor pentru a înțelege că de fapt scopul nostru în viața asta este acela de a fi fericit și de a o trăi cu adevărat. Și am pus punct. Și atunci când am pus punct, plecând la drum cu viziunea că eu merit, da, eu, și nu neapărat că merit, ci pur și simplu eu știu să fac asta. Deci punând în valoare ceea ce noi deja toți ar trebui să facem lucrul ăsta, ceea ce noi deja suntem, știm, putem,
am găsit un loc de muncă foarte care mi-aduce mari satisfacții la nivelul de a petrece acolo ore într-un ambient liniștit, într-un ambient care nu mă face să stau cu ochii pe ceas, să abia și să văd momentul să plec de acolo, ci din contră, fiecare moment este valorizat, da? De satisfacția de care o fac. Deci, practic, o introspectivă asupra vieții noastre ne ajută să identificăm motive care duc la simptome și manifestări în corpul nostru, iar de data aceasta noi vorbim despre vertij și durerile de cap. Iar durerile de cap au apărut și în cazul meu atunci când situația s-a rezolvat, atunci când eu am luat o hotărâre de a schimba cazul, cum se spune. Dureri de cap care mi-am dat seama că sunt normale, tocmai pentru că se rezolvase stresul, se rezolvase o situație dificilă și era momentul eu să mă relaxez. Relaxarea acesta vine cu dureri de cap, tocmai pentru că în momentul în care noi trecem printr-o situație critică, o perioadă de timp, la nivel cerebral, da, se acumulează foarte mult lichid în creier. Da? Practic, neuronii acolo lucrează foarte mult, sinapsele la fel și, practic, creierul se dilată. Da? Tocmai pentru că e o activitate cerebrală intensă. Asta ar trebui să dureze foarte mult, pentru că după aceea, dacă pe cât de intens a fost situația de stres, pe atât de intens va fi durerea de cap. Tocmai pentru că după aceea creierul trebuie să elimine surplusul ăsta de materie, da? Și să se întoarcă la mărimea lui naturală. Evident că vorbim despre dimensiuni extrem de mici, nu vorbim acum creierul să face dublu, Doamne ferește, însă pune o presiune pe cutia craniană când creierul își mărește un pic volumul. Și tot procesul ăsta se soldează cu durerea de cap. Deci atunci când pe noi ne doare capul, nu trebuie să ne îngrijorăm, ci pur și simplu să ne dăm seama că da, am rezolvat o situație. Partea în care ne doare capul ne spune cam care ar fi treaba pe acolo, cam despre ce este vorba și asta este oarecum ușor de identificat. Trebuie să vedem un pic simbolistica corpului nostru, dar cred că Lăcrămioara va vorbi deja despre lucrul acesta, dacă nu o să lăsăm în comentarii. Din păcate eu nu am reușit să particip nici aseară și nu știu ce s-a vorbit. Precizez lucrul acesta, este mai bine. Însă vreau să împărtășesc că atât cât noastră și dăm seama că acolo unde lucrurile merg prost, trebuie să luăm atitudine. Curajul de a lua atitudine, curajul de a ieși din această situație critică, îl găsim fiind atenți la noi înșine, conectându-ne cu persoana noastră funduri. Așadar, durerile de cap pentru mine nu sunt o problemă, nu este o frică, evident că este disconfortul, dar atunci când apare, știu bine cum să mă protejez, cum să mă ajut cu uleiurile esențiale și în același timp caut în interiorul meu să văd de ce corpul îmi dă semnalul ăsta. Cu drag vă îndrum și pe dumneavoastră să faceți la fel, să nu căutați imediat o variantă rapidă să-mi treacă și atât, pentru că ar apărea. Ar fi bine să înțelegem și de ce a apărut și ce putem face cu lucrul acesta. Eu vă mulțumesc că ați ascultat, vă mulțumesc că ați fost cu mine în seara asta și pe curând și sper să fiu de altă dată, să fiu chiar în live și eu. Seară bună tuturor, mulțumesc! Eu vreau să-i mulțumesc Dianei pe această cale, pentru că a fost cu noi, chiar dacă nu fizic, totuși a fost cu noi și ne-a împărtășit experiența ei. Îi sunt foarte recunoscătoare și îi mulțumesc. Mai departe, dacă Gianina este aici cu noi, o invit să-și pună experiența. Gianina, mulțumesc foarte mult că ești aici împreună cu noi. Ai cuvântul. Da, bună seara! Îți mulțumesc tare mult pentru invitație. Eu nu am nicio rețetă să zic că am luat aia, asta și asta.
Știu clar că durerile mele de cap au fost nu pentru o perioadă scurtă, ci la mine au fost ani de zile, mai exact în jurul vârstei de 20 de ani. Au început ușoare dureri, le numeam migrene și atât. Nu puneam nu căutam motive de ce mă doare capul, pur și simplu mă durea și atât. Singurele mele perioade în care n-am avut o zi în care nu m-a durut capul a fost când am fost însărcinată. Acum vreo 10 ani am făcut chiar și un tomograf să văd exact dacă este acolo vreo problemă. Am fost surprinsă să aflu că nu aveam nimic, da? În tomograf nu mi-arăta, în analize nu mi-arăta absolut nimic. Nici acum nu cred că am găsit exact cauza, deși știu că am tensiunea foarte mică, de obicei așa sunt, tensiunea o am foarte mică. De 2 ani de zile trebuie să recunosc că nu am mai avut niciun fel de durere, niciun fel de migrenă, doar în momentele în care tensiunea o ia cumva brazna. De 2 ani de zile am descoperit și eu uleiurile și rutina, să zic, da, toate vitaminele pe care le iau, cred că au contribuit foarte mult. Pentru că este o vorbă, reparăm interiorul să arătăm mai bine la exterior. Cred că aici au contribuit foarte mult vitaminele. Și de 2 luni am descoperit și Deep Blue, capsule. Și când le iau doar când am o perioadă mai stresată, când sunt neliniștită și atunci simt că tensiunea mea iarăși mă ridică la cote maxime și atunci doar în perioada când nivelul de tensiune se ridică, atunci iau și pe o capsulă. Și în rest, Deep Blue, aplic Deep Blue local, mare lucru nu am făcut, pur și simplu dau vina pe LLV-urile pe care le-am luat și le iau în continuare, pentru că ele mă țin cumva într-un echilibru. Aș vrea, după ce am pățit, după șocul ăsta emoțional pe care l-am pățit astăzi cu al meu copil, vreau să precizez că noi în fiecare lună organizăm tot felul de evenimente pe multe subiecte. Cred că ar trebui să precizăm cumva și de cele 5 legi biologice, pentru că sunt foarte mulți care poate că n-au auzit de ele și este o mare nevoie să știm că emoțiile sunt cele care ne aduc în astfel de situații. Iar dacă știm un picuț cum stă treaba cu cele 5 legi biologice, ne dăm seama și de conflict, discutăm mult pe unde a fost dezechilibru și cum de s-a ajuns în situația de față, să zic. Testimonialul, să zic, cel mai recent este de astăzi cu băiețelul meu cel mic de 8 ani, amețeli și un vertij în urechea dreaptă, un sunet, un zgomot auzea puternic. Dacă nu aș fi avut instrumentele, m-aș fi panicat și în momentul ăsta nu eram pe aici, eram cumva în altă parte. Am știut cum să gestionez situația de astăzi cu calm
și mie personal fără nicio durere de cap și nicio tensiune mărită. Știm, sau eu cel puțin știm, da, cele 5 legi biologice, cum acționează la fiecare dintre noi. Iar Denis, băiețelul meu cel mic, dimineață s-a trezit, sau l-am trezit eu, avea o durere puternică de cap, amețeli. El îmi spunea că are impresia că are o ciocănitoare în ureche, cu o durere cruntă de gât. Cum le spuneam și la fete înainte să începem prezentarea, că am știut cum să gestionez, nu m-am panicat și am început să-i aplic simfonia infecțioasă, pentru că am zis dacă are dureri de cap, amețeli de gât și dureri în tot corpul, asta ar fi cea mai indicată, cumva să-i scad și febra. Câteva ore, totul a decurs așa, de dimineață la ora 7, i-am făcut o simfonie și până la ora 2 copilul meu a dormit, iar eu în tot timpul ăsta mă gândeam pe baza celor 5 legi biologice, unde a fost conflictul, ce s-a întâmplat cu el, dacă aseară el era foarte bine. Pentru că am început să simt un soi așa de vinovăție, că nu am fost suficient de atentă cu el, ce s-a întâmplat, cum de s-a ajuns aici, am aplicat pe mine blendurile emoționale. Am dat cu forgive, să mă iert într-un fel, că nu am fost suficient de atentă cu el. Și am mai folosit și consol. Iar în timpul ăsta, conflictul tot nu l-am găsit. M-am dus și la băiat în timp ce dormea și am început să aplic și pe el în zona inimii. M-a simțit, s-a trezit și a început să vorbească cu mine și să-mi zică exact motivul pentru care el se simte speriat. Și eu nu înțelegeam, zic, ai febră, dureri de gât și tu îmi spui că e speriat. Mi-a povestit ce s-a întâmplat, că a avut un mic incident la ora de înnot, în bazin, dintr-o mică ceartă cu fratele lui. El a vrut să-și ceară scuze de la fratele lui, că a fost un pic agresiv. Fratele lui l-a refuzat și nu a acceptat scuzele, iar el în momentul ăla, pentru că a fost lăsat, nu a primit atenția oferită, cred că a avut un moment de un blocaj emoțional cumva și s-a scufundat în bazin. Iar în momentul ăla simțea că nu, deși apare jumătate de metru, copilul meu are 1,5 m, deci mare lucru nu era, probabil că s-a așezat în fund în bazin. Și a zis că avea senzația că nu mai ajunge la suprafață. Ăsta a fost șocul care i-a declanșat și amețeala și durerea de gât și febra. Împreună, pentru că am descoperit conflictul, am aplicat o altă simfonie, Simfonia Iertării, și dacă mă duc acum cu telefonul, copilul meu se joacă. A fost... Bine, a venit și fratele de la școală, ne-am adunat, toți am stat de vorbă, ne-am împăcat, vedem unde nu a fost problema, ne cerem scuze. De asta zic, conflictul biologic, NMG-ul, da, cele 5 legi biologice, sunt foarte importante în a ne descoperi și de a ajunge fix la cauza problemei. Da, uleiurile esențiale sunt instrumente, ne ajutăm de ele, dar cel mai mult contează cum punem noi problema și cum avem noi grijă de noi. Încă sunt în proces. Am dat cu foarte multe emoționale pe mine
și, și se vede că sunt un pic mai sensibilă. Așa că nu știu cum am ajuns eu la 37 de ani să nu mai am nicio durere de cap, având în vedere că le aveam de la 20, iar, iar copilul meu cel mic să se simtă atât de rău dimineață și el acum să alerge prin casă, mi se pare așa, asta fără să aplic absolut nimic decât uleiuri. Nu am dat absolut nimic. Mi se pare un lucru atât de fantastic și după 2 ani de zile de utilizare, încă mă simt și sunt foarte, foarte uimită de puterea acestor uleiuri. Și vă mulțumesc tare mult. Vă mulțumesc. Gianina, mulțumesc. Mie mi s-a făcut pielea de găină de mai multe ori pe timpul Da, testului. pentru că eu am fost știi cum? Eu am fost om necredincioasă. Eu știam de uleiurile astea din 2017 și mi-a luat 5 ani pentru că, știi cum? N-am avut, nu mi s-a vorbit despre ele, nu am avut de unde ști și că Alina este aici, când Alina dintr-o glumă mi-a zis, dar tu știi că uleiurile astea sunt bune și pentru muci și febră? Iar eu aveam copii cu muci și febră și zic, cum adică astea sunt bune pentru așa ceva? Și a fost așa, bum! Zic, Doamne, dar unde am fost până acum? Unde? Nu a fost nimeni să-mi dea și mie informațiile astea. Și mi se pare fantastic. Mi se pare fantastic că noi lună de lună adunăm oameni și orice informație e acolo o cărămidă la tot palatul care noi îl construim în jurul nostru. Mulțumesc! Mulțumesc și eu, Gianina. Eu am rămas un pic fără cuvinte, așa văzându-te atât de emoționată și simțind toată emoția ta. Deci, îmi vine să te iau acum în brațe, dar te iau virtual. Mulțumim foarte mult pentru împărtășire. Mulțumesc! Și eu mă minunez în fiecare zi câte lucruri scol la suprafață. Nu știu dacă neapărat uleiurile esențiale, cât toată istoria din spatele lor, toată forța pe care o au ele. Și mă minunez și eu în fiecare zi, la fiecare mică reușită, băi, e ceva spectaculos. De aceea facem aceste săptămâni de îndrumare. De aceea în fiecare lună abordăm un subiect diferit și de aceea în fiecare lună adunăm oameni diferiți pentru a schimba persoană cu persoană, comunitate cu comunitate. Deci și eu rămân uimit în fiecare zi. Mulțumesc mult, Gianina. Următoarea este Valentina. Valentina pe care deja o cunosc mulți dintre voi. Pentru cei pe care nu o cunosc, ea este sora mea. Și o invit să-și spună și ea părticica de poveste și să ne spună cum și-a susținut corpul împotriva acestor simptome. Valentina? Mulțumesc, Lacrămeara. Uite, ai folosit un cuvânt care eu aș evita să-l folosesc împotriva. Nimic nu este rău. Totul este pentru noi și atunci când conștientizăm lucrul ăsta, deja jumătate din treabă este oarecum făcută. Am să vin oarecum în completare la povestea Gianinei, pentru că eu când am intrat în lumea doTERRA în urmă cu 3 ani și jumătate de acum cred că sunt, am și pierdut numărul anilor, într-adevăr mă confruntam și eu cu situații neplăcute în viața mea, cum ar fi dependența de serviciu, de a fi perfect în tot și orice, de a fi eu miezul probleme, cum s-ar zice, că dacă nu le fac pe toate, vai de mine ce o să zică șeful, ce o să zică ăla, ce o să zică ăla, dar nu e întotdeauna chiar așa. Într-adevăr, după ce am început să folosesc uleiurile esențiale, deja vibrația lor, ceea ce la mine a fost wow din prima zi a fost că starea mea generală
se schimba și oamenii din jurul meu vedeau altceva la mine, ceea ce eu încă nu conștientizam sau neapărat vedeam. Deci ei vedeau o energie. De ce? Pentru că uleiurile esențiale sunt vibrații, ne schimbă starea noastră de la o stare proastă la una elevată, foarte bună, pentru că vibrația lor e de așa natură. Într-adevăr, mă confruntam și eu cu foarte multe probleme de genul somnului. Eu nu dormeam sub nicio formă bine noaptea și având în vedere că somnul este o cărămidă un pilon important în rutina noastră, având în vedere că cea mai mare parte din viața noastră o dormim și dacă somnul nu e de calitate, atunci toate organele și tot ceea ce se întâmplă cu noi nu este într-un echilibru. În momentul în care am început să mă odihnesc așa cum trebuie, am realizat că de fapt și de drept problema stă în a regla anumite dezechilibre din corp. Și atunci a început pentru mine conștientizările. Și anume faptul că dacă tu dormi bine noaptea, bine, nu poți pentru că ai gânduri. Și revin și la testimonialul Dianei. Gândurile sunt pentru că mintea ne minte, cum frumos ai spus și tu acum în prima zi, dacă nu mă înșel. Mintea ne minte, mintea ne pune întotdeauna în mișcarea aia de a gândi mult, prost și fără rost, de cele mai multe ori. Și atunci, având chestia asta că eu am început să mă odihnesc, pentru mine era ceva wow, am zis wow. Durerile de cap erau crunte pentru mine. De ce? Pentru că mintea mea, pe lângă că mă mințea atât de tare, gândeam mult, mult, mult. Și dacă nu sunt bună, și dacă nu fac lucrurile cum trebuie. Și da, de cele mai multe ori am avut stări de vertij încât simțeam că îmi fuge pământul de sub picioare. Datorită unor situații, repet, cum era serviciu, că eu încercam să fiu perfectă, dar perfecțiunea nu există și, bineînțeles, fiecare om avea ceva de spus. Și simțeam că îmi fuge efectiv pământul de sub picioare și mă amențeam într-un fel de ziceai că sunt în carusel. N-am găsit soluții. Soluția, până să intru în doTERRA, soluția a fost întotdeauna să-mi dau timp, 5-10 minute, să mă așez, să văd de ce, cum și ce fel. Numai că conștientizările astea nu prea le făceam înainte să intru în doTERRA. Ei, cu intratul în doTERRA și cu integrarea uleiurilor esențiale în viața mea, da, am putut să-mi permit să-mi dau timp, să-mi fiu vulnerabilă, să-mi dau voie mie însumi, să mă ascult, să-mi ascult corpul, așa cum spunea și Diana, fiecare simptom, o durere de cap, că-i vertij, orice, înainte să ajungă în corpul fizic, acolo există o emoție, un dezechilibru care ne transmite ceva. Atunci când noi încercăm să conștientizăm ceea ce se întâmplă în jurul nostru, repet, jumătate din lucrare e făcută. Că vin uleiurile să ne ajute ca și instrument, da, ele sunt o mană cerească. Și acum am să vă dau ce folosesc eu când am o durere dintre aia, când nu găsesc o rezolvare la o anumită problemă și e crucial, nu trebuie să vă speriați să le luați intern. Eu 10 picături, de exemplu, sub limbă le iau, fără nicio fel de problemă. Că e mentă sau lămâie, un citric în general, nu am niciun fel de problemă. Apropo, în urma cursului de aromaterapie care l-am făcut, doamna profesoară ne-a învățat, având în vedere că avem și în protocol luna asta, marjoramul, să punem undeva în spatele cefei, aici, cam 2 degete mai jos, o picătură de marjoram și să facem o presiune, gen de 30 de secunde, în spatele cefei, cu degetul și după aia să lăsăm. Vedeți după aia cum vă vin ideile, de ce s-a întâmplat acea situație. Și apropo de ce spunea și Janina, este foarte, foarte important să conștientizăm conflictele care stau în spatele la o anumită durere. Pentru că atunci când noi conștientizăm conflictul biologic care a avut loc, de ce starea aia emoțională s-a declanșat, repet, jumătate din toată treaba e ca și făcută.
De aceea vă îndemn pe toți să aveți încredere în voi, în primul rând, în instrumentul care noi îl avem la îndemână, și anume uleiurile esențiale de la doTERRA, pentru că ele, împreună cu noi, ele nu vor face niciodată treaba în locul nostru, trebuie să facem și noi partea noastră, ne țin într-un echilibru. Și un alt lucru care aș dori să-l menționez este faptul că noi avem impresia că dacă luăm azi o lămâie sau 2-3 picături de mentă, am rezolvat problema pe viață. Nu există așa ceva. De ce? Pentru că noi zilnic ne confruntăm cu stări, emoții, situații, oameni noi, ambient nou și tot așa mai departe. E ca și cum am dorit să respirăm numai când ne dorim noi. Nu există așa ceva. Dacă nu am murit, n-am mai respirație, avem nevoie de ea non-stop. Așa ar trebui să luăm și să privim și necesitatea corpului nostru și atenția emoțiilor care noi le experimentăm zilnic. Dragilor, asta este oarecum experiența mea, pentru că dacă ar trebui să vorbesc, aș vorbi zile întregi eu aici de experiențe și cum m-au susținut uleiurile esențiale. Vă mulțumesc tare mult, mulțumesc la Crămeara că m-ai invitat să vin și eu cu parte din experiența mea și sper să fie de folos. Mulțumesc! Mulțumesc tare mult și eu că ai fost alături de noi și că ne-ai împărtășit din experiența ta. Mulțumesc fiecăreia în parte. Mulțumesc tuturor celor care au fost alături de mine pe tot parcursul celor 3 zile. Ați fost minunați și mi-a dat o energie bună, pentru că am avut nevoie să simt oameni aproape de mine, pentru că este prima dată când sunt gazda acestui eveniment și chiar am simțit o energie bună din partea fiecăruia dintre voi. Vă reamintesc de chestionarul pe care îl puteți completa pentru a primi mostre gratuite, doar celor care nu au mai folosit uleiurile esențiale, chestionar care poate fi completat până la sfârșitul acestei zile. Noi ne revedem și luna viitoare, sau cred că avem și luna asta. Cred că mai avem ceva și luna asta. Nu vreau să greșesc, așa că o să revenim pe grupul Dăruim cu toate informațiile. Vă mulțumesc din nou. Mi-a făcut plăcere să prezint această temă minunată și ne revedem la următoarea săptămână de îndrumare